Salutare toată lumea, eu sunt Red Arrow și bine v-am găsit la un alt episod. Sunt aici alături de David. Stați așa să-i scriu că el nu ne aude. Așa, și astăzi vom încerca să facem 9000 de trofee. Dacă vă place, nu uitați să dați subscribe și like și share să vadă cât mai mulți prieteni ai voștri și să vă abonați și la David pentru că face o treabă foarte bună. Și haide să-i dă drumul. Vom face astăzi 9000 de trofee, adică vom încerca. De fapt, nu, sigur vom face azi 9000 de trofee și vom mai face câteva meciuri. Pentru că vreau să fac un chest opening de câteva big box-uri și brawl box-uri și mega box-uri de la 9000. Și vom vedea, poate avem noroc, ne pică ceva. Vedem damage. I-am lăsat lung. Aici avem mapa cu Moroșanu aici. Ne trebuia combinația noastră. Gata. Ăsta e mort. Bă, dar ce... N-am ăsta moscheți. Trebuie să stăm mai... Să ne ducem chiar așa mai repede. Aici, stânga, uite, stăm boschetați, să vine Piper. Bravo, David! Cum au prins aici. Stai, ce prostie. L-au bătut, bă, de ce se duce acolo? Nu, asta e. Stai, că ne trebuie combinația mie și lui David. Unde-i Poco? Poconita la noi. Și pe mapele cu Moroșanu încercați Poconita, combinația. Dacă vreți să râdeți, încercați-o. Este super tare. Uitați, până îl spargeți pe Moroșanu faceți majoratul. Dar nu știu, la Poco ar trebui să-l facă mai puternic, cel puțin la damage. De exemplu, eu l-am de level 7 și dă damage 910 abia, nici măcar 1000. Adică e slab. Nita e bună, 2000 damage abia. E bună pe naiba. La fel și Nita și la Poco ar trebui să facă puțin mai bune. Așa i-am bătut cu ăsta. Bă, de ce nu merge? Mă scuzați pentru mece, dar nu știu ce am. Așa, hai că ăsta e meciul nostru. Moroșanu, luăm noi pe Moroșanu, asta e distracția noastră pe Brawl Stars. Uitați-l, abia îl spargem. Adică e ceva distracție. Nu știu, să lăsați un comentariu dacă vă place mapele astea cu Moroșanu. Mie nu-mi place. Uitați-l, mai luăm o dată pe Moroșanu. Nu bate ăștia asta. De ce nu merge net? Bă, că e bun. Hai să bătăm pe el. Hai, de acum pot. Bravo, David. Am bătut. Bun, primul meci câștigat. Și v-am zis, mai lăsați în comentarii sugestii de jocuri.
Da. Nu mai avem mult și facem 9000. Hai, David. E bună combinația. Bună. Și, apropo, dacă vreți să vă apucați de YouTube, filmați când înregistrați, filmați cu Azo Recorder. Și când editați cu KineMaster. Este cea mai bună aplicație de editat. O, da, mă bag. Mă, coace. Nu. Sau ce mai nivează asta, măcar David ăla. Bravo, David. Frate, bă. Hai, bă, nu. Ce să, bă, frate? În fine. Și să, apropo, noi dacă vreți, lăsați în comentarii, eu mai merg afară, nu contează, e în carantină, dar mergem afară. Mai ne dăm cu roșinetele, street, și lăsați în comentarii dacă vreți să filmăm atunci. Și eu filmez, ziceți dacă vreți, eu filmez. Mă, nu mai da, știu că te dăm. L-am luat pe Moroșan, nu e bine, hai să sparg eu mâine. Trebuie, la Moroșanu, când îl iei pe Moroșan, trebuie să uiți într-un colț, de exemplu aici. Și te învăț cu el pe aici. Stai, uite, de-aia nu e bine să... Trebuie să te învăț pe aici și să fugi dacă dai de play. Stai, de exemplu, așa. Uite, playerii nu vin pe tine, măcar atât. Ba, da, vin. Bravo, l-am luat pe Moroșan. Ne-am luat, bă. Stai, de unde e? Hai, Moroșan, vine încă. În colț. Doamne, n-au văzut așa ceva, nu mai frumos în viața mea. Bravo, bă. Bine, David, să nu stau la asta. Ca să-mi dau gadget-ul. Bă, David, nu mă lăsa, bă, că mă mor. Ce tipe! What the fuck? Nu dracu, ce tipe. Dar m-au prins ăștia aici. Dă-le, David, dă-le. Hai, lăsați-mă, pace, da. Dar de unde au ăștia? Doamne, 5 echipe, ce e bă asta? Nu mai luăm pe Moroșan. Gata, lăsați așa, nu e bine. Bă, frate, eu joc cu colț, cum ce colț. Și colț e și mai puternic. Bă. Nu e niciun chest pe aici. Asta e să fim apropiați. Moroșanu, din calul ăla de acolo. Ca David ne bate. Ce treacă asta? Are pe ăsta gadget pe acolo. Uite pe ea că sunt low. Bun, am bătut. Dar mă bate. Hai, tot îl bate. Hai pe el, David, du-te pe el, Hai, tot. Lasă și mie așa. Bun. Hai, 10.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nu te băga? Da, da. Așa. Uite așa. Unde-i frate? Cum nu am luat? Bun, am omorât pe aia. Bravo, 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 David. Bravo, David, bravo, bravo. Nu, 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 nu. Da, fugi, fă cum asta? Dacă eu nu mă înțeleg cum să nu am... Bravo, e de asta. Asta. În fine. Hai că e bună cu mine asta cu... Doi aici, David. Doi play again. Și apropo, o să vă dați subscribe la David și Legal, că știe. Și face episoade faine. O să vă las link-ul în descriere la canalul lui. Bă. Bă, dar numai player, hai în col. Nu te du, nu te du. N-am luat pe nimeni cu superul, bă, ce? Trebuie să fug acum. Nu, trebuie să mor. Nu știu. Doamne, ce mă enervează asta. Hai, uite așa, bă, te aici, mă, stați cam pa. Bă, dar tot aici se strâng toate echipele. Team, bă, team, hai. Eu știu că am la 20.000 de trofee, bă, frate, nici 10.000 n-am. Ce e asta, frate? Team cu ăștia, team. Fugi, că vin pe noi. Stai departe. Bă, ce e așa mică zona? 5, cum? Bravo, mai sunt singurul prost care singur, hai să nu-mi vine. Nu. Bă, nu că le zic, au, nu, mamă. Bine. Asta-i, băi. Hai că am căcat-o bine. What the fuck, nu văd unde trag, bă. Ce s-a întâmplat? Nu știu. Oricum. Hai, încă un play again, că a fost tare meciul trecut. 5 echipe, frate, în zona asta. Ciudă? Nu înțeleg de ce merge net. Am netul destul de bun aici. De ce? Nu știu. Adică eu am netul bun să fiu singurul că am 5-4 minute pe ține. Și îmi zice că m-am net. Prostie. Bravo, David. Mă lăsam hai la nou. Bun, așa. Uite, bă, ăsta. Bă, stilă, ele. A murit. Ăsta a murit. Bun. Așa. Și acum ieși col pe aici, prin buș. Ia uite ce aici am. Col în buș. Ăsta col, pardon, Poco.
Mă scuze, de tot în cur Brawler, nici de ce. Le dau nume. Când e Colt îi zic Brock, când e Poco îi zic Colt. Nu știu de ce. Din greșeală. Hai, ce iau... Uși, David, măi. Când ai, de exemplu, multe din astea, trebuie să pușcă. Bravo. David. Gata, am bătut-o și pe asta numai dintr-un super. Colt e OP. Mai dacă la level mare e chiar bun. Hai să dăm mai click să vedem câte trofee mai avem de făcut. 27. Perfect. Gata, 9000 de trofee. Uitați, a scris David. A, uitați, vă rog, uitați ce a zis David, așa trebuie să o faceți. Gata. Am făcut 9000. Bun. Am făcut. Bun. Și o să mai strâng eu până mai fac câteva big box-uri și brawl box-uri. Și cam atât a fost cu acest episod. Stai să mă uit de câte minute filmăm. Eu am fost Red Arrow, el a fost David. Salut!